Bine v-am găsit, dragii mei din Zodia Pești, oriunde v-ați afla. Bine ați venit tuturor pe canalul meu, Tarot Flor de Loto. Numele meu este Nina, pentru cei care nu mă cunosc. Și mă bucur ca de fiecare dată să vă alături atât pe dragii mei abonați, cum de asemenea și pe cei care poate sunteți pentru prima oară aici pe canal. Azi voi face o lectură bonus pentru luna decembrie. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți soare, lună, Venus sau ascendentul în Zodia Pești, atunci această lectură este de asemenea și pentru voi. Cum de asemenea, dragilor, nu uitați un aspect important, și anume faptul că voi vă construiți propriul viitor, așa că vă rog din suflet să luați decât acele mesaje care rezonează cu voi, iar restul lăsați-le să zboare în univers, pentru că sigur sunt pentru alte persoane care într-o mai mică sau mai mare măsură au o legătură cu Zodia Pești. Îmi cer scuze pentru sunetul de la telefon, l-am dat pe încet, era deja dat pe încet, dar se pare că și când intră mesaje, intră grup, așa că mi-i de scuze. Revenind, dragilor, dacă nu veți rezona cu această lectură, nu face nimic, puteți viziona celelalte zodii care pot reprezenta pentru voi poate ascendentul, luna, Venus sau oricare altă planetă importantă din cartea voastră natală. Bun, și atunci haideți să vedem, dragii mei, care este situația actuală pentru dragii mei din Pești. Bun, și avem dragii de voi, sunteți foarte obosiți, dragilor, nu știu dacă anumite obligații, nu știu dacă o situație, nu știu, la muncă sau în general, așa, nu știu, sunteți foarte, foarte plini de responsabilități, de gânduri, de obligații, cum am mai spus. Dar văd că nu vă pierdeți optimismul, pentru că aveți vise care vreți să vi le duceți la îndeplinire, da? Și cumva nu o să vă lăsați, indiferent cât va fi de greu și cât de responsabilități ați avea și câte lucruri vin peste voi. Se pare că nu vă pierdeți speranța. Și asta e un lucru bun. Haideți să vedem pe partea asta a carierei, a vieții profesionale, a muncii. Ceva s-a întâmplat, ia să vedem ce s-a întâmplat. Foarte interesant. Pe planul ăsta profesional a venit o schimbare foarte bruscă. O schimbare care eu aș spune că nu prea v-a plăcut așa de tare. Ați aflat, probabil, de niște lucruri ascunse, ați aflat, probabil, ceva s-a descoperit, anumite invidii, anumite bârfe, da? Și unii dintre voi a venit așa, ca o surpriză lucrul ăsta, v-a luat pe nepusă masă. Dar, trebuie să vă spun un lucru, treaba asta, situația asta nu a venit întâmplător. Faptul că voi ați aflat de anumite lucruri negative legate de viața voastră profesională, nu știu, o anumită bârfă sau faptul că, uite, că Xulescu a vrut să te pună rău cu șeful sau, nu știu, bârfe și invidii de genul ăsta, da, la locul de muncă. Nu a venit întâmplător, pentru că roata norocului nu vine întâmplător. Cum de asemenea, e posibil alții dintre voi, de exemplu, să fi primit o veste. O veste așa, pe nepusă masă, pe care voi, cum să zic eu, o informație pe care voi să o puneți bine, da? Să nu o spuneți, da? Să așteptați cumva, să vă folosiți intuiția și să știți, mai eu informația asta trebuie să o pun bine, trebuie să o păstrez, o pun deoparte. Și avem o regină de bâte, nu știu, zodiile de foc, berbec, leu săgetător.
Această regină mie îmi spune că o să cam mai vede de furcă cu voi. De ce? Pentru că nu vă veți lăsa și veți folosi posibil această informație pe care voi, surprinzător, printr-o conjunctură ați obținut-o sau o veți obține, dar o veți folosi, aș zice, pentru a avea o reușită foarte rapidă sau poate a găsi un loc de muncă foarte rapid. Da? Cam așa. Sau pentru a obține anumite beneficii la locul de muncă actual. E o informație aici care face toți banii. Haideți să vedem pe partea asta materială. Cu bănuții cum stați, dragii mei din Pești. Avem nebunul. Cu bănuții, cu nebunul, posibil să fie avut o ușoară creștere de bani așa. Nu marcane majore, dragilor. Nu marcane majore. Deci, pe partea banilor. Dragilor, dacă ați avut dificultăți la bani, pe partea asta financiară, se pare că lucrurile problemele astea se cam termină. Da? Deci, în primul și în primul rând, avem nebunul care vorbește de o creștere, o sumă de bani posibil bruscă, e adevărat, nu vreo avere, dar este un început. Un început care va aduce cu sine o închidere de etapă din viața voastră pe plan financiar. Da, ceva cumva se termină, nu știu, poate că dacă ai avut ceva dificultăți, poate în a vinde, nu știu, vreo casă, vreun teren, că în general lumea ne vorbește de lucruri mari, cu valoare mare și în general de imobiliare. Dar nu neapărat lucrul ăsta, sau poate să fie ceva din străinătate, ceva care ție să-ți aducă bani din străinătate, departe de tine. Da? Și lucrul ăsta cumva vine către tine, da? Se încheie o etapă de neajunsuri, se încheie o etapă de dificultăți, da? Încet, încet ele încep să dispară și vine o stabilitate, da? Și posibil niște bani, cum am mai spus, din urma unei vânzări. Avem un as de spade care pe plan financiar îmi spune totuși să nu faci totuși cheltuieli foarte mari, iar dacă ai în gând să dai o sumă de bani cuiva împrumut, ai putea să te gândești și la varianta în care respectiva persoană nu o să poată să ți dea înapoi. Așa că știți cum e cu sabia asta, cu două tăișuri, da? Da? Pentru că există riscul ăsta și să nu strici relația cu respectiva persoană din cauza banilor. Adică e ca și cum ai zice, dacă vrei să-i dai și ia-ți gândul de la ei, sau îl ia în calcul că banii ăia e posibil să nu mai poți să-i dea înapoi, cum de asemenea mai poate să fie și varianta cealaltă în care pur și simplu îi dai și dați sunt, fără să-i mai ceri înapoi. Acum, pentru cei care sunteți într-o pereche. Într-o pereche, pe partea asta sentimentală, avem un rege de cupe, un paș de cupe, clar zodii de apă, Rac, Pești, la fel ca și voi, sau Scorpion. Poate că perechea voastră are una din aceste zodii. Ce îmi spune regele ăsta de cupe? Îmi spune că o relație între voi în care sentimentele, emoțiile sunt, cel puțin în ultima perioadă, au fost la cote maxime. Și faptul că avem un paș de cupe, asta îmi zice că s-ar putea să aveți o surpriză. Mai ales pentru relațiile astea care sunt tinerele așa și care poate vă doriți copii, de ce nu? Pentru că e posibil să aveți o surpriză legată de o sarcină, de un copil. Da, nu este obligatoriu, dar este... Asta îmi spun cărțile. Cum de asemenea, sunt unii dintre voi care chiar vreți ceva serios, da? Vreți să mergeți mai departe cu relația, poate să o oficializați sau pur și simplu să
vă mutați împreună, poate, sau poate, cum am mai spus, să vă gândiți, dom'le, uite, e timpul să avem și noi un copil, de exemplu. Avem un 7 de monede, un 7 de monede care pe partea asta dragostei, în pereche, se pare că apar rezolvări după posibile mici probleme în relație. Deci dacă ați avut ceva discuții, ele se vor rezolva. Acum, cei singurei. Cei singurei ceva probleme pe care trebuie să le rezolvați, dragilor. Sau a trebuit să le rezolvați înainte de a căuta pe cineva. Haideți să vă spun acum, să vă povestesc, dragii mei care sunteți singuri, pe partea asta a dragostei, a sentimentelor. Avem și un 8 de cupe, care ați avut într-adevăr de rezolvat anumite situații legate de viața voastră sentimentală și sunteți dispuși să căutați, logic, sunteți dispuși să căutați, să lăsați ce a fost, să rămână în urmă și sunteți într-o permanentă căutare. Trebuie să vă spun că apare un paș de bâte. Tot îmi apar legăturile astea cu zodiile de foc. Berbec, Leu, Săgetător. Este cineva posibil mai tânăr decât voi. Pentru unii dintre voi, da, mare atenție, pentru că putem avea un personaj sau putem avea pur și simplu o anumită situație. Deci, pentru cei care rezonați cu acest mesaj, o persoană mai tânără decât voi, o persoană foarte entuziastă, o persoană care aventuroasă, așa, foarte energică și la care te va atrage felul ei de a fi, de a se manifesta. Poate nu neapărat aspectul fizic, cât te va atrage cum vorbește, cum se manifestă, da? Și energia care o emană. Cum de asemenea ne mai poate vorbi de situația în care vei primi o veste, o veste bună, care îți va schimba viața într-o manieră foarte pozitivă și care, într-adevăr, poate să fie relaționată cu o persoană. Bun, haideți să vedem care este mesajul pentru voi, dragilor. Și avem libelula. Libelula care îmi vorbește de încredere, îmi vorbește de zile bune, zile pline de bucurie și de o reînnoire așa și o conexiune spirituală foarte puternică. Și profit și eu de acest mesaj al cărților în acela de a avea încredere mai multă în tine, pentru că lucruri bune vin către voi și nu vă pierdeți conexiunea cu spiritualitatea, nu vă pierdeți conexiunea cu lucrurile bune și pozitive din viața voastră. Dat fiind că avem și acest mesaj, profit de acest lucru și vreau să îndemn în special pe toți românii mei, atât cei din străinătate, la fel ca și mine, cât și cei care sunteți în țară, să nu dați voie nimănui să ne dezbine, să ne despartă, să bage ură între noi, așa cum am văzut în ultimele zile pe TikTok și pe toate rețelele astea de socializare, în care efectiv român se urăște pe român. Și trebuie să vă spun că chiar dacă poate și eu m-am simțit lezată de anumite afirmații pe care le fac alți români, totuși nu ura și nu răutatea este soluția, din punctul meu de vedere. Fiecare ducem o cruce în spate, fiecare avem în spatele nostru situații grele, nimănui nu i-a fost ușor. Știu ca și mine, sunt mulți români care suntem pribegi, suntem nomazi. Am devenit un popor nomad, care am avut neșansa să ne înșirăm așa prin toată lumea, dar să știți un lucru. Din punctul meu de vedere personal, lucrul ăsta capătă încet un sens.
Pentru că vreau să spun că lăsăm la o parte vreascurile, dacă nu-i pădure fără uscături, noi ăștia care am plecat, să știți că chiar nu am făcut nația română de râs. Și trebuie să vă zic că am avut, nu știu dacă norocul sau ghinionul să trec prin câteva țări de-a lungul anilor și majoritatea se întreabă, bă, cum puteți voi românilor, bă, să știți, să învățați atât de repede o limbă străină, să învățați atât de repede să faceți lucruri, să deprindeți lucruri. Asta ne face speciali, să știți. Da? Asta ne face special. Asta înseamnă că noi suntem o nație care a născut niște genii de-a lungul istoriei. Așa că vă rog eu, nu vă lăsați manipulați de alte energii negative, să vă certați părinți cu copii, așa cum am văzut pe TikTok, vai. Deci m-a durut sufletul, eu nu mai am părinți, dar iar copiii mi-am ținut în permanență lângă mine, nu am suportat să stau fără ei, că mi-a fost greu, nu că greu, mi-a fost super, super greu, dar cu credință în Dumnezeu și cu ideea că nu o să mă las și că o să stau vertical și nu în poziția ghiocel, de fiecare dată de câte ori viața va încerca să mă pună la pământ. Și asta te face puternic. Așa că fiți și voi puternici și bucurați-vă de spiritul ăsta care îl avem noi, spiritul ăla de român. Și nu vă lăsați influențați de alții. Numai bine vă doresc, dragii mei, până la următoarea lectură când ne vom revedea, ca de obicei, să fiți iubiți.